Eu cu Victoriosul oficial ne-am înscris la fotbal. Da, sărachilor, astăzi vom juca fotbal împreună cu Zian și amândoi filmăm în secunda asta. Da, și Victoriosul filmează și eu, deci episodul ăsta va apărea pe amândouă canale și hai să mergem în meci. Se numește Zoba Expert, în caz că nu știați. Da, și cai de canalul lui se numește Victoriosul 2015, dacă vreți să-l căutați. Bun, hai să ne băgăm în USA. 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 Uși aveți Ucraina, cred că. Da. Ia. Bun, și aici, uite, aici, ăsta e portarul nostru. Uite, îi facem cu mâna, salut portare, mi-am făcut semn de pasă, dar în fine. Bun, și acolo tine noi să dăm gol. Uite-l pe Zianul la mingea. Mai e unul de are șpieza lui, dar să nu vă încurcați cu el. Ok. Că mai e unul să nu... Bine, cei care se uită pe canalul lui nu le încurcă, dar zic așa. Asta e din echipa noastră, nu? Da, noi suntem albaștri. Da. Ui! Unde-i mingea? O zburat-o ăsta. A zburat-o? Doamne, ce... Gata, ia. Echipa nu e invizibilă aici. Aparent, da. Bun. Da. Deci, dacă... Gol! Am auzit! Da. Yay! Oh, da! Uite, ce arată și cum arată. Ian, tu ai dat gol. Da. Bravo, uite și arată aici cum ai dat gol. La mine se închide La ușa. mine și am văzut cum arată. Bine, nu vă întrebați de ce a fost chiar așa arată în joc. Nu, pas. Ăsta screenshot. Da, și mie să-mi dea pase. La mine în viața reală s-a deschis ușa. În fine. S-a deschis ușa? Da. S-a deschis ușa? Da. Cine s-a deschis? A venit... O luat. Oare a venit doctorul Stăric la tine acasă? Probabil. Dacă nu știți, cei care sunteți acum pe canalul lui Zian, dacă nu știți la ce, cred că ne-a dat 9 gol. Portarul ăsta nu-i bun de nimic. Pleacă de portar. My God. Nu vorbi Zian. Săracul portal. Săracul portar. Ce să știu de Dacă ce? nu știți la ce mă refer, e bine, pe canalul meu știți că fac clipuri cu vacanța a venit, mergem în Brookhaven și cred că parcă în partea treia. Bine, cei de pe canalul lui Zian, dacă ați văzut asta, probabil știți. Dar probabil dacă n-ați văzut, nu știți. Da. Era să dau un gol și o luat-o ăla care o zis pase. What? Eu o să stau aici în mijloc până când nu mi-a dat like și sparge butonul de subscribe. Dar eu nu dau. Ei încă nu au dat. Doamne, dați like! Și acum eu m-am supărat și am dat. Da. Da. Oricum, da, bine, glumeam și eu cu voi. Nu știți de glumă. Nu știu abonații de glumă. Doamne, să vă obișnuiți că... Am și eu cu el. Că Victoriosul mai glumește. Hai, Victoriosul! Sper că voi știți de glumă. Oh my God. În fine, dar ăsta pas în continuu visează. Ăsta visează pase și nu da gol. Nu dă Eu gol. cu 3 lovite acolo, da, tu ai căzut. Da. Asta Portare! Ok. Da, băiatul ăsta, zice să-i dăm pase când un Bacon efectiv îi ia mingea. Ce părere ai? Eu sunt un bacon. Uite. Da, gen alt Bacon. Și Ați da. văzut filmul Minecraft, fraților? L-ați văzut? Eu l-am văzut și e foarte tare. Da. Adică eu nu l-am văzut, dar mi-a mai povestit Victorios din câte Eu îmi am amintesc. văzut acasă
pe stick, că n-am fost la cinema, l-am văzut acasă pe stick. Aoleu, Deci, Jean, tu ai căzut. nu. Altcineva. Deci, băiatul ăsta cu părul albastru, uitați-vă ce a spus aici. Bine, atunci era în echipa roșie. Noob dog, adică cățel noob. Ce cățel noob? Cățelul începător. Adică, mai exact pe limba română, cățel începător. Da. Dacă în caz că nu sunteți cu engleza, zic și eu așa. Să vreau să vă explic. Ok, deci e runda decisivă. Uite pe ăsta cu aripi de pian. Are... da, chiar, uite. Ok, Victoria, să hai după minge. Oh my god. Ăsta voia să dea de o lovitură liberă. Bine că nu mi-a dat ăsta gol, uite că a aruncat o portare, ce arunci așa minge în mine? Suntem prieteni. Ai față de Nugget. Oh my god, ce era să dau un gol. Ok, fraților. Ce minge e asta? Minge cât de cap de răsturit. Fraților, eu cum am filmat până la 6-lea minut, știi ceva? Mai multe like-uri pentru mai multe clipuri cu fotbal. Pa, pa!